Hei, salutare și eu m-am găsit la un nou videoclip de car parking. Așa, aici am fost într-un meci de asta. Așa, și astăzi vreau să vă arăt cum să faceți, să vă puneți la propria mașină, la ce mașină vreți, număr de matriculare. Și băgați seama audio, cum ar fi, stai să caut BMW-ul. Uite, am pus pe BMW număr de matriculare și o să vă văd și pe voi cum se pune. Bun, hai să luăm o mașină. De la zi, nu BMW-ul, nici Audi. Punem pe Mercedes ăsta. Eu zic că arată bine la Mercedesul acesta, modelul vechi. Am pus-o aici. Pasul ăsta, știți și voi. Dar vreau să-i schimb un pic culoarea în negru. Cred că este cel mai bine. Bun, apăsăm pe acest pătrățel alb și ne ducem. Ce-am făcut? Apăsăm pe ăsta și apăsăm aici. Acum o să facem culoarea albă, pardon. Întoarcem așa. Și apăsăm OK direct. După o să reformatăm noi această chestie albă. Așa, după pasul acesta apăsăm iar și pe acest pătrățel. Și facem un albastru. Fac un albastru. Bun. Bun așa. Nu e bun așa. Am greșit aici. Am pus din greșeală rău acest albastru. Și acum o să dăm așa. Nu dispărăm. Punem OK acum. Și ne ducem la T și scriem aici cu litere mari RO. Stați un pic că trebuie litere mari. Așa. Apăsăm aici. Hai să întoarcem. Fixăm. Probabil pe filmare o să se vadă invers. E bun așa. Băi, după faza asta e cel mai simplu de făcut. Scrieți aici și scrieți un număr. Eu o să scriu a meu așa, BC 15 de
DLA. DLA, da. E bun așa. A, da, apăsați pe bold aici. Și acum negriți. Facem un pic mai mică. Mai mic numărul. Nu am apăsat pe bold-uri. Băi, eu nu înțeleg ce dracu are. Ok, am pus numărul pe spate, l-avem. În fine, se vede întors. Știu asta, se vede întors. Din cauza că... Na, așa merge treaba. Pe la români. Bun, acum dăm aici lift. Apăsăm din nou pe pătrățel. Și noi apăsăm aici. Ok, fraților, cam acesta este rezultatul. Pe filmare știu că se vede întors, dar n-am ce să-i fac. Dacă v-am ajutat, nu uitați să apăsați butonul de like și ne vedem data viitoare cu un următor videoclip. Pa, pa!